Haideți să facem un meniu vegan, fără prejeli, simplu și gustos. Năut cu usturoi și gulie în suc de roșii, alături de o mămăliguță caldă. Ingrediente necesare: 250 de grame de năut, 50 de mililitri ulei de măsline presat la rece, se pune după ce s-a stins focul, o căpățână usturoi, sare, piper, suc de roșii și o gulie. Pune la hidratat năutul peste noapte și a doua zi se pune la fiert cu ceva sare. Când este gata, se scurge zeama și se adaugă sare, dacă mai e nevoie, piper, ulei de măsline și usturoi mărunțit la presă sau tăiat cu un cuțit. În timp ce năutul fierbe, eu mă ocup și de gulie. O curăț, o tai și o arunc în tigaie cu puțină sare și apă, apoi acopăr cu un capac. Când este gata, pun sucul de roșii, o mai las puțin, opresc focul și pun piper și ulei de măsline. Soțul meu spune că meniul merge mai bine fără cereale, alături de un piure, fiecare cu preferințele lui. Să vă fie de folos!